uite, aici este... E un filmuleț de pe internet. E o mașină. O mașină căreia proiectantul a ținut să-i adauge faimosul spoiler. Am văzut pe Dacia Logan cu spoiler. Numai Dacia Logan nu era necesar spoilerul la vitezele permise pe șosele noastre. La o mașină cu tendințe de astea de alergat pe șosele mai rapide, nu știu dacă e Porsche, că i-au cam scos elementele de identificare. I s-a adăugat această arică în spate. Și imaginile sunt foarte frumoase. Nu sunt fotografii, pentru că omul face toată această analiză înainte de a proiecta. De ce să dea bani? Imaginea asta o să spună că a durat câteva ore ca să-i realizeze imaginea pe calculator, cu softul respectiv. Uitați, 2,5 ore am muncit un calculator cu un program dedicat pentru această fotografie. E o viitoare fotografie. Îți place? O pui în execuție. Nu-ți place? Corectezi. Costă mult, mult mai puțin. Poți să faci orice, chiar și nave spațiale. Nu trebuie întâi să le faci. Animația în întregime a durat mai mult de o zi. Sunt lucruri pe care dumneavoastră ați văzut că le învățați și aici în facultatea de la Brăila. Că le veți și face, veți lucra pe Porsche, dar nu de lume. Viitorul o să vă arate. Avem colegi care lucrează pentru Bosch. Bosch nu face direct mașini. Dar injectoarele Bosch sunt aproape toate. Și așa mai departe. Deci simțiți că faceți nu numai pentru o marcă. Deja diferențele astea sunt din nou de curgere de fluide. Partea aia a fost de mecanică sau de reprezentare spațială. Aici se arată cum acel spoiler strânge și adună mult mai normal curgerea fluidului de la mașină. E prin comparație cu o analiză. Fiecare analiză, nu știu dacă mai scrie în scribuleț și cu capura. Toate durează. E muncă. Dar nu sunt bani risipiți. Deci ajutați pe dumneavoastră, l-ajutați pe cel pentru care lucrați. Învățați niște lucruri, eu zic, deosebite, adevărate. Adică nu sunt pe povești, nu sunt numai pe cărți scrise acum 15-20 de ani. Și cu aptitudinile astea vă angajați. Îl las așa că nu merge filmul.